Momento pentru mama, de la Vincențiu. Cândva era o mamă ce și aștepta copilul ca să vină și se uita în zare, doar apare. Soarele apunea, zilele deveneau balerine. Flăcăul zăbovea undeva, se spăla pe trup cu lacrimi de soare, cu rouă de stele, primenele, ca să crească, să devină bărbat, reputat. Cândva era o mamă care ar fi plecat la fiul ei pe ploaie, pe vânt, pe ninsoare, pe arșiță, ori pe lintiță. Azi nu mai vine să despoaie porumbul de pe foc din casa nimănui. Îl lasă haihui în casa Domnului, îl lasă pe fiecare să-și vadă de-ai lui. Cândva era o bunică ce venea dimineața, o ulcică plină cu lapte de capră roșcată ca o fată tigrată, o strachină dintr-un amalgam de pământ alb, galben și roș, cu o figură de cocoș pictată, plină de mămăligă fluidă, de parcă ar fi fost o hlamidă de-a strachinei și gubețe, și o lingură de lemn scobită într-o frunză cât o meduză. Cândva era o bunică ce zâmbea precum zâmbește soarele zorilor și florilor, o bună ce avea fruntea brăzdată de gânduri, așa cum plugul de umbre lasă dâre pe câmpul desțelenit de primăvară. Și mai avea acea bătrână mâini crăpate până la sânge, pe care le oblojea cu râsete și chiote de ale nepoților pitulici, de ale nepoatelor pitulice, care veneau verile să petreacă năstrușnic la vatra străbunilor, pe culmile dorului și pe cărările pline de vise. Scrisoare mamei. În amintirea mamei mele, Lucia Măgărin, născută Ioța. Vin iară azi la tine, mamă, cu gândul, chițelele băgrinilor mă-ndeamnă să stau pe prispa satului, să ascult concertul greierilor care n-amurg te cheamă. Pustiu e satul fără tine, mamă, pustie-i vatra și-am umplut cofița cu lacrimile care mă îndeamnă din când în când să îți deschid portița. Vin iară azi la tine, mamă, cu gândul. Dorina Măgărin.